Salutare tuturor! Astăzi o să jucăm un joc și trebuie să găsim o mașină pentru că mi-am pierdut o mașină, efectiv. Suntem un joc și o să găsim o mașină că mi-am pierdut mașina și o să găsim altă mașină pentru că mi-am pierdut mașina. Și nu știu unde, efectiv, mi-a furată și nu știu unde, că de de-al meu mi-a zis că pe aici mașină cu cheia pe portbagaj și a zis că e pe portbagaj. A zis că prietenul că aici prin apropiere aici e un peleu. Ia uite-l aici. Așa. Pentru că mi-am pierdut mașina, uite. De ce? Am luat-o. Să mergem în ea. Am lovit-o. Hai să mergem undeva acolo. Uite-mă unde, hai să mergem pe undeva cu ea. Aici. Start. Aici. Lovesc sau nu lovesc? Aici. Poate să nu mă oprește poliția că merg pe portura ta, Eric. Dar scuzați-le că nu merge. Facem să merge. Și scuzați-le. Nu scuzați, merge foarte. Mamă, mașină foarte. Îmi trag și mă scris. Îmi trag este bachic. Îmi trag e papip. Ia uite poliția asta. Băi, a lovit-o până în ciudă. Ia uite ăsta, dacă nu știu. Dacă pe fiță. Că prima dată am găsit așa. Acum trebuie să mă întorc, să o repar. Nu m-am întors cu cealaltă. Hai că sunt și eu în șocul ăsta. Să merg! Da. Ce-i nu? Ieși! Da, poftim. Așa, să mergem pe aici. Uitați cum se aud. Bravo! Bravo! Ia uite-l ăsta. Dați acolo la sonești, băi! Dați acolo sonești! Stai că uitați-mă acum. Bă, merg! Nu știu unde. Da. Nici nu știu orașul ăsta. Să mărturisesc. Bravo! Am luat-o și de para asta. Așa. Nu crezi. Asta nu am mers. Sunt merge foarte la mașină. Asta
Acum Paici, ieși! Hai, Paici, hai, Paici. Da! Papa, iarăși a terminat. O să mergem să căutăm mașina mea. Să facem acolo. Să merg acasă. Tute. Asta și să... Să-mi grijă. Să o parte să aici. Nu. Așa și pa la toți.